Vă salut și bine v-am găsit. Astăzi vreau să vă arăt ce am întâmpinat eu la o sobă în casa nouă. Deci m-am apucat să amenajez pe interior casa nouă și am început prima dată cu construcția sobei pentru încălzire. Iar după ce a fost gata și am făcut focul în ea, prima dată a mers bine pentru că am băgat lemne foarte puține și era neuscată, a mers. Apoi, a doua zi, când am făcut focul, tot fumul ieșea în casă. Și, efectiv, nu știam ce se întâmplă. Și apoi am realizat că, datorită tâmplăriei de PVC cu geam termopan, soba nu are tiraj, nu are pe unde să tragă aer. Am deschis o fereastră, a început să meargă soba, să ardă, să nu mai scoată fum. Și apoi m-am gândit la o soluție pentru a evita să stau mereu cu fereastra deschisă și am băgat aici, după cum se vede, o țeavă de 50 de PVC. Am găurit prin temelie, am ieșit cu ea afară și am venit în fața sobei, chiar în fața cenușarului, cu această aerisire aici. Bineînțeles că o să torn beton pe lângă ea, va veni parchet pus, deci nu va rămâne așa, pentru că acum am început să lucrez pe interior și pe timp de iarnă, deci când se va face focul, soba își va trage aer pe aici, oxigenul va ajuta la întreținerea arderii, iar apoi, după ce se va stinge focul, când nu va mai fi jar în sobă, aici se va pune o carpetă, ceva peste gura asta, să nu vină frig de afară și nu va fi nicio problemă. Afară la fel. În capătul țevii este o sită din asta și exact la rasul polistirenului. O să vă arăt și acolo cum vine. Deci, care întâmpinați probleme de genul ăsta, cam asta este soluția, altceva nu prea văd ce să-i faceți, pentru că nu are oxigen și nu întreține arderea. O să vă arăt și afară cum vine și cam asta e tot. Oricum, video am vrut să-l fac foarte scurt, că nu aveam ce să arăt mai mult. O să fac unul și când fac focul în ea. Acum nu am făcut focul, e și cald afară, nu are niciun rost și aș vrea să mai înalț și coșul cu încă o cărămidă. Când o să fac focul, o să mai fac un video, o să vedeți și cum merge. Până atunci, vă salut și să ne vedem cu bine la un următor video.